Trage. Trage aici, aproape, cred că vine spre noi. La casele alea de la nord-vest. Pe o stradă aici se trage. Cred că se bat să vină cu... Hai mă să ne luăm poziție sus, că sigur nu e nimeni aici. Zici? Eu așa cred. Așa. Aici, aici, aici. Aici. Doamne, dă-ne un carc. Nu mai nimeni. Avion la noi. Hai mă aruncă-l de la mort să vezi. L-a aruncat, dar e departe. Noi aveam unii în spate. Mă duc să mă uit pe aici. Văd play în față, 200. Dacă vii lângă mine îi bate. Sunt departe sau? Am intrat în casă, unul și unul... Run, run. Unul a intrat în casa asta fix din fața noastră roșie și a închis ușa de la parter. A urcat la etaj. Da. S-a băgat în baie. Și cealaltă cred că în cealaltă casă. Îl vezi, e la geamul din stânga de tot. De la etajul 1. Da, da, pe ăsta îl văd. Din casa din stânga. Crezi că îi dăm un cap direct? No, eu zic să... Nu, că se mișcă, uite, se mișcă până casă. Lasă că o să vină aia de pe... din pădure, o să vină pe ei. Să se bată între ei de ei morți. Sau foarte bine putem să tragem, dar ne dăm de gol poziția. Cum vrei tu? Vrei să tragem? Îl văd pe celălalt ca să trag în asta. E retardat. Și nici pe ăla din casa din stângă, eu... Miramaș, nu cred că îl nimeresc. N-am decât un 2X. Ce doar acum, când stă fix așa. Cred că se uită pe noi. Uite-l și pe al doilea, intră în casă la el. I-am văzut. A intrat. Hai să așteaptă, poate urcă și el în aceeași cameră. Că singura șansă ar fi să-i ardem pe amândoi când sunt N-avem ce expuși șansă. la gea. Acum trebuia să-i batem până să-i ardem pe amândoi, ca așa gen... Acum aș da o revive sau ce Cover, zici? da, și iau cover și își dau revive. Oricum, uite-te cum îmi face mâna. Nu, la mine arată normal. Dar știu și cum, ce zici. Bă, noi nu suntem în zonă. O, da, să-mi bag pula, trebuie să sărim. Sari. Aici? Da. Luăm, da. Eu chiar n-am observat, mamă, și câți vin. Mamă, să mă... Avem cover cu căcatul ăsta de... Da, da, ne arde tare. Uite cât de tare arde, mă, mâncați-aș. Eu n-ajung, mă, mâncați-aș. Să-mi dau ceva? Nu știu. N-ajung, nu ajung! N-am ajuns, mă, cu aia, ești bun. Merge așa. Merg. Ai trecut, nu? Da. Lol. Dau de-astea și vin să-ți dau rez. Da, idee. Bă, dar ce retardați suntem să nu vedem așa ceva. Da, m-am stat în pula mea, ne-am benoclat ca proștine. Vezi că nu prea avem cover aici. Mamă, o să vezi ce Da, luăm știu. curând.
văd pe aia în fața la 330. Dar trebuie să-mi dau un de ăla direct. Fugi mai bine. Fugi, Ok. ia-ți cover cu... Se aude o mașină în față. Da, în fața a oprit o mașină. Nu trage, să-mi dau și eu. 300. Nu trage. Să-mi dau și eu un first aid. Trebuia să trag. M-a luat direct. Dar din spate, cred. Poți să vii spre mine un pic? Da. Deci ea din față de la casă nu cred că ne știu. Nu ne știu. Dar nu te văd eu cât. Da, de pe la 300. E unul la 300, nord-vest. Aici, Pe deal. dacă vii, te ajut. Sunt încă 7, uite, 300. Vine spre mine. Aici sunt. Ce-ai făcut, mă? Nimic, nu știu, m-am omorât. Nici nu m-am uitat la HP, nu știu cât aveam. Uite-l pe ăla în stânga, l-ai văzut? Care? Era unul pe exact pe deal. Uite, e pe amândoi. Văd, îi În stânga dealului. Da. Pe la zona cu aia. Mamă, ești cel mai ramos să-mi bag pula. Bateți-vă între voi, dați-vă morții voștri. Da, s-ar putea să se vadă din casa asta. Și uite, ăla se uită direct la tine. Îl vezi, ăla de la copac? Uite, se uită direct la tine, cred. 150, da? Nu, sud-est, așa, ăla, da, 150 cred că e. Ăla de la copac, de la primul copac, așa cum te uiți. Uite-l, trece în dreapta. Îl văd. Bă, ăla nu te-a văzut? Nu. Parcă se uita la tine, mă, cu aia. Mai e unul aici. Uite-l, îl văd. Da, îl văd și eu. Și ce poziție proastă ai, nu mi să cred. Nu mă bat cu ei, neam. Nu te mai mișca așa, că vede mișcarea, gen. Ține alt. Hai că se bag cu aia din casă, minunat. Vine zona. Sunt în zonă. Băi, ești nebun, nu vine să cred că ăștia mor toți în fața ta. Băi, ești prost. Nu cred. Oh my fucking God, ce se întâmplă cu aia? Nu mai te las să te joci, că e prea incredibil așa ceva. O să salvezi oricum, nu? Dar nu mai știu unde sunt ăștia. Nici eu. Ba, până mă duc cu Rambo. L-am auzit, a dat grenadă. Bravo, mec. E incredibil, mă, cu aia. E incredibil să-mi bag pula. A câștigat, bă, Simox. Am salvat, deci nu se poate așa ceva.